Mă apuc eu de pescuit. A, nu, păi da, aș pescui și eu, nu vreau să încurc lumea. Păi eu cred, dar nu vezi că e lumea acolo la pescuit. Eu care îmi dau drumul pe ăla, poate avem rezultat. Dau drumul ăla să mi duc, vedem mai găsit. Să putem proba. Las, bagă-o sub capac. 500 tu l-ai băgat? Cred că mai am și un pic la mine. Vedeți cum ți-era ție frig, mă, că ai apărătoare. Tare mult. Și linie, ce-i dat tot. Revenim la echipajul ce a avut cel de-al doilea pește în această primă manșă, format din Popovici Daniel și Banu Florin. Unde e, mă, Popovici? Hai, uite-le. Care, haideți, domne, vreți să faceți echipa cea mai tare, am înțeles. Sperăm, cu scopul ăsta. Toată lumea speră. Vă dăm ceva pentru dicție? Nu, că avem... Da, aveți ce avem noi aici. Păi da, ce ai, mă, acolo, răchie? Vezi că sună telefonul. Bogdane. Șalăi, mă sună șalăi, dar nu răspund. Un rulment, un frână, o plăcuță. Cinstește-i pe băieți. Voilà. E de albă. Ia pe distilată. Da, domne. Nu mă mai dau nimic, nu mă dau nimic despre. Revenim la un echipaj care, ca și echipă, nu prin șalău, nu. Se zice că vor lua primul loc. Format din domnul primar Constantin Brăgaru, primarul orașului Orșova și Moisoniu Sorin. Ce se aude? Trăsori? Ciocuri? Normal, suntem în limita normalului. Ce faceți voi? Am venit să vă dăm un întăritor pentru vremea asta care este foarte răcoroasă, o pălincă bună de Bihor. E bună, e bună. Mulțumim. Sănătate, la mulți ani. Bihor de la Orșova. Cum stau colegii? Punctul cel mai mare l are Sandu Lungu, cei cu Nicu Roman în barcă. Și măsurat la Banu are unul de 40 de centimetri și sănătate, doctorul unul de 38, dar la Sandu cred că are vreun 50 de centimetri. Bravo. Bună. Deci cam slăbuț de dimineață. Eu zic că e bine. Sunt unul la Simica, unul la doctorul, doi la Sandu, sunt 6 pești prinși. Într-o oră e bine. Acum, semnele sunt bune. Domnilor, vă urăm o zi bună, ne ducem să ne facem bine mai departe. Ce păcat era cât pe aici să vedem un drill în direct la echipa formată din Fara Eugen și Grumeza Valentin, care sunt doi pescari iscusiți și insistenți. E posibil să fie participanții și câștigătorii locului numărul 1. Bună dimineața, domnilor! Bună dimineața! Bine v-am găsit! Bine ați venit și pe la noi! Ați venit! Am venit să vă dăm o pălincă bună de Bihor, primită de la un prieten bun de-al meu, nu dau nume. Păi cum ambulanță, ce cum Chiar avem nevoie! Un întăritor e binevenit. Cred că am fost la înșine. Știți? Simim? Cu plăcere. Sănătate, numai bine? Ce se aude? Nu-mi place, nu văd niciun pește. Ați luat și țineți secret? Da. Pe bune! Sănătate! Tare, tare, văd două! Și poliția a trecut mai înainte. Și poliția, nu mai mulțumesc! Ia zi! Nimic? Ciocuri și Doar ciocuri, dar mărunt. mărunt. Sunt 6 pești deja prinși. 6 mari. Cel mai mare l-are Sandu Lungu, după mine cred că are 50 de centimetri. Da. Doctorul, unul care e nepunctabil, a vrut să-i dea drumul, dar am zis să-l oprească, că asta e. Poate să participe la premiul special pe locul 2. Corect. Avem grijă că prinde și noi. Bună ziua, domnilor! Iată ne ajungi la doi pescari profesioniști sau mult mai profesioniști, pot să zic. Numele de familie nu le spun, dar avem aici doi prieteni buni de-ai mei, Zmeu și Militarul, care sunt pescari buni la spinning. Și am vrea să știm ce s-a întâmplat. Ați avut un trofeu, a scăpat ceva. Trofeul nu mai mărunt.
Adică, ce Care nu înseamnă? punct nepunctabil. Și aruncați? Sau Se eliberați. eu le-am zis să facă fiecare ce vor. Deci nu e niciunul sub 40. Deocamdată e unul la simică, dar nu l-am măsurat. În schimb sunt 6 pești prinși. Unul are vreo 50 de centimetri, care după prețul meu e mai mare ca un alubar, care cel de-al doilea pește prins în această dimineață a fost alubar. Ne apropiem de cea mai frumoasă barcă scrisă cu pescuitul la ceea ce facem noi, această echipă, Spinning Orșova 2011. Faceți valuri. Formată din cei mai tari coechipieri din această echipă de 24 de pescari, adică din Munteanu și Mihai, bine, și domnul Vali, vecinul meu. Nu speria lumea, te rog. Are emoții. Vrem să vă auzim, prima dată noi vă dăm bună ziua și vă rugăm să beți un ceai cald. Oh, ce formate de... Ai, antigel. Bun pentru minus 25 de grade. Da, mă plângeam la Mihai, că am plecat azi dimineața, am lăsat sticluța Avem noi, mă. pe masă. Aveți ceva ce să vă pun? Doamne ajută. Sănătate. Da? Vrem să vedem cu ce vă lăudați. Aici putem vedea. Cioc. Nu e bine, ciocurile nu se punctează. Avem 6 pești prinși ale acestei competiții. Cel mai Formate frumos, din nu știu, Nelu dintre Nicu Roma Ardereanu și Sandu Lungu. Și Adrian Ciuru. Am venit să vă dăm bună ziua și să vă oferim un ceai cald. O pălincă de bihor. Aveam nevoie de inspirație că nu găsim niciodată de loc. Mutați-vă. Oh, ia uite cu ce ne așteaptă domnul Nelu. Se spunește printre echipaje că sunteți cel mai insistent Hai sănătate la mulți ani. echipaj Noroc, de pe domnul Ciuru. Dunăre. Doriți Spune, domnule, trofeul spuneți cel ceva, mare dați-ne și vreo eu veste. vi-l doresc să-l luați. Trofeul nu poate fi decât cel mare. Nu există trofeu mare și trofeu mic. Trofeul e unul singur. Nu avem nimic. Bună ziua, dar ziua nu e terminată. Nu, de-abia am început termosul. Deci noi am venit să vă aducem puțină pălincă de bihor. Mulțumim frumos, nu-i bună. Nu, că avem și noi aici. Dacă vreți, vă dăm o Chiar le dulcă fiartă. scuzați. Da? Da, hai cu noi, Marc. Recunosc că nu ne îndurăm. Dar Băi, n-avem și noi pe aici, nu pescuiesc. Avem și noi aceea avem. Nu o să trăiți. se guste, dacă o mai rămas. Acest echipaj format din domnul Morariu Paul și Oprescu Petrică. Doamne, vă dorim tot binele din lume. Deci sunteți cel mai tânăr concurent al acestei competiții de pe Dunăre 2011 Orșova, partidă de spinning. Da, Cum vă numiți? Delteu Andrei, Și vă place pescuitul la spinning? foarte mult. La ce pescuiți de obicei la spinning? Ne puteți arăta și nouă bățul? Twister, sau ce e ăla? La această montură am avut 2 trosori. Folosiți? Twister Râmă. Da, Și v-ați dori să câștigați marele premiu. da. Constă în ce? Cel mai mare premiu este? Prinderea celui mai mare pește. Și vi-l doriți. Da. Bine, domne. Așteptăm să aduceți și alți copii la pescuit, fiindcă pot să vă spun că și anul viitor vom organiza un campionat mult mai mare pe Dunăre. Fiind începutul, suntem mulțumiți de cum decurge acest campionat, format din 24 de pescari pe 12 embarcațiuni. Nu cred. Vreo gale, 7 gale. Da, n-au apucat să se calde asta și de repede. După masă o să fie vreo 10-12 grade. Ce scoți? Alt twister. Ai vreo armă secretă? Modele și modele. Nu pot să spun că... Dată el cu... Că nu răspund.
De aici numai pe fund e pește. Mai la suprafață nu e? Ce a încercat domnul E pește, doctor nu? Boberu acolo? Nu-i balaur. Sare. E pește. Mică atenție ce... Așadar, dragi prieteni pescari, Campionii din această seară. Băieți, băi! Ia uite-l, bă, tată, bă! Chiar sunteți fantastici, băi! Ia uite-l, bă! Bravo! Este! Cine-l luat? Poate, băi, Tu! Felicitări! Campionul! Hai, deci n-ai bâzăit degeaba! aia zic și eu, ne-am plimbat degeaba. Bravo, felicitări! buzei noi. Acolo ai peste 2 kg. Deci cunoaștem câștigătorul de... La cel mai mare trofeu de asigurare. Iudanu ți-a zis că a fost Da? Ce-i? cel mai mic. Deci ai dat drumul lui ăla. Aia a dat drum. Asta e. Haideți la mal, sus ancora. E bine că echipe se adună bucăți. Dar trofeul... Te-am citit, hai că mă bag pe partea asta. Nu te are cum să se facă asta. Du-te direct, Cum? du-te direct așa. Dai mă că trecem sub el. Dai că trecem. Stai liniștit. Trece-l peste, că poți cu bâșul. Da. Hai, ridicați ancora. Haida. Cum stai? Avem și noi ceva. O, bine, bine, vărgatul. Da, domnule. Vedem Haida. la măsuratul. Hai ca să ne încadrăm. Haida. Uite, doctorul. Cum am spus să te privești, să te privești. Hai băieții, sus ancora! Bă, nu mă lași! Bă, dar tu-i vezi? Smer! Tu-i vezi? Hai liniștit că nu te răspund. Băieții, cum e? Rubuvid. Atât. Rubuvid, bineînțeles. Ce zici bă de Simion? Ce-a luat? Bucata. Foarte bine. Pe bune? Deci nu bâzâi degeaba. Lasă scoara, nu te rega, Andrei. Ce bărca ta? Ce bărca ta? Dur, calc. Ușor. Am dat, toată lumea, deci în prezența la toți facem măsurători. Veți să ieșiți fiecare la manci, aveți? Că luăm catalogul. Ia să vedem cu ce, Nicolae! Andrei, pune pe aia acolo. I-am pupat, le-am dat drumul. Cred că doctorul Ganu la centimetri și la trofeu Simică. Nu se știe. Asta o spune. Hai că vorbim că începem măsurătoarea. Hai, pa! Pa! Jos cu el! Băi, dar zis că încep cu ruleta de la 5. Te rog frumos! De la Deci, 5 după metri. cum observăm la prima manșă, avem aici așa primii pești prinși de către echipajul Popovici Daniel și Asta e 40. Banu Florin. 40. Uite aici coada. Nu, e 44 și. N-ai mă treabă. 44. 44 de la vară. Deci asta are 44. 44. Deci stai așa, stai.